Ok, deci salutare și bine m-am regăsit la un nou episod de Cube Sky. Așa se numește mapa, dar nu contează. Da, am mai făcut eu drumulețul spre lumea asta cu sand. Hai mă. Așa. Pe la asta cu sand și dacă vă întrebați de ce avem too many items, este ca să sprintezi, adică să mergem mai repede. Și da, drumulețul ăsta l-am făcut înainte să am too many items. Ca să nu ziceți că l-ai făcut cu too many items și de-astea. L-am făcut înainte să am. Mi-a venit ideea să-mi iau un mod de sprint, dar până mi-am amintit că mai aveam o dată, înainte să fac YouTube, mai aveam o dată too many items. Și mi-am amintit că puteam să sprintăm cu el. Și mi-am luat ca să sprintez. Și da. Rest, am mai făcut double chest-ul. Astea, după cum știți, am mai adus și eu 2 oi aici, porci și găini s-au mai înmulțit. Mereu îmi cade găini, așa. Ok, am făcut și o mică fermă aici, generatorul, mina asta aici. Și acum vreau să facem drumul spre asta, pe asta de aici, lumea asta. Și drumulețul o să facem cam aici. Bun. Hai să minăm, în primul rând. Bun. Pac. Așa, bun. Și despre ce să discutăm astăzi? Nu știu. Dreamhack? Adică o să mă duc la Dreamhack cu un prieten, dar nu o să fiu acolo, știți? Adică n-am atât de mulți abonați încât să mă duc la Dreamhack și na. Știți? Să vedem, poate mă facem când o facem. Merg și la Dreamhack, așa. Dreamhack Bucarest. Cred că este în București. Bun. Hai să minăm. Și... Da. Stați puțin că... nu. Settings. Se button location aici. Bun. Ca să nu-l ating aici cu podul palmei. Feminam. Cred că atâta ne ajunge. 40 de bucăți cred că ne ajung. Bun. Spunem asta aici. Cum să merge? Ușor. Bun. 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 Oh my god. E frică. Șaptesprezece, 16, 15, 14, 15, 12. Nouă. Deci, cam câteva blocuri sunt între asta și asta. Bun. Sunt în chestul ăsta de aici. Ce în chest? Mâncare. Niște paje. Ok. Aici avem gheață. Bun, hai să mergem înapoi. Ok. Să nu cădem. Bun. Acum mai trebuie doar să facem de-astea. Da, nu o să ne ajungă atât de... Bun, astea hai să le punem în chest. Să nu ne pierdem. Să mai dăm să facem cabel. Pun mai acolo. Pun așa. Bun. Și... da. Hai să începem. Facem cabel. Și mai pe zi. De fapt, știți ce? Nu o să facem cobblestone. O să mergem să minăm puțin. Să vedem ce putem găsi pe aici.
Stați puțin, să dau și o brightness mai mare. Așa, că nu vedeam nimica. Bun, și hai să minăm. Poate dăm și noi de ceva interesant. Ok. N-am dat de nimica până acum. Nici de cov măcar. Diamante. Dăm de diamante. Perfect. Dar îmi trebuie pickaxe de iron. Nu văd nimic, îmi trebuie niște torțe. Cred că... Hai să facem drumul spre Hershey acum. Eu că ne trebuiau 30 și ceva. Să luăm 35. Și 4, 35. Bun. Hai să mergem. Bine. Bun, și am ajuns și aici. Așa să fie. Ce scrie aici? Version de mapa actual. Ce nu? Stai niște să... Pe 15. Și aici este hello. Hello, hello. Susele de lavă. Bun. Hai să... My fucking god. Fuck. Probably. My god. Eu să fiu Spider-Man. Dar măcar cred că da. Ce bine. Ok, hai să mergem înapoi. Bun. Și acum vreau să fac torte. Ai crescut, mă. Ok, un furnal. Stai până aici. Până încoace. Până aici. Bun. Hai să vedem. Am două bucăți de-astea și o bucată de-asta. Și... Perfect. Bun. I cannot sleep at night. Dun-dun. Perfect. Bun. Hai mă, pe bune. Îți ajunge o scară și un băț. Nu mai e scara, pot să fac. Ok, te luăm pe tine, facem peze și facem toți. Bun. Trebuiască să mai minăm. Bun, prima dată o să o punem aici. Sunt... pe lângă ce-am trecut, frate. Și nu am văzut. Uite, a fi gold. Ok,
nu o să facem chestii din iron acum, pentru că nu vreau să le irosim așa repede. Doar un pickaxe o să facem din iron și atât. Pentru că aici jos sunt diamante. Da. Bun. Ia. Câte diamante sunt? Numai 2? Seriously? Ok. Numai 2 diamante, nu? Hai să mai minăm, poate mai găsim ceva. Mai minez până mi se sparge pickaxe-ul. Ok, aici se încheie asta. Mai minez și aici. Da, și mai găsească de la. Hai să punem o torță acolo. Bun, hai sus. Perfect. Nu vrem să irosesc cobblestone pentru că avem nevoie de el. Bun, am făcut astea. Da. Asta o să le punem aici. Și... da. Încheiem episodul. A fost un episod cam scurt. Am minat puțin și am făcut acolo. Dar sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Dacă puteți strânge 5 like-uri, ar fi fenomenal. Ok. Eu am fost Robi și ne auzim data viitoare. La revedere!